Ionuț, vrei să mă ajuți? Tare, tare bine ar fi dacă aveți o Biblie. De data asta este mai important să ai o Biblie decât doar Noul Testament. Știu că sunt oameni care cred în valoarea ei de amuletă. Dacă ai o Biblie întreagă cu tine tot timpul, ești mai sfânt. Și dacă este una și mai mare, este și mai impresionant. Noi nu credem asta, dar de data asta este important dacă ai să poți, pentru că o să călătorim împreună și prin Noul și prin Vechiul Testament. În fine, spun și eu bună dimineața, sunt curios să fim împreună. A fost o săptămână foarte faină, plină de discuții și prietenii știu de ce. Am dezbătut împreună despre, am început să povestim împreună despre un subiect foarte apropiat de trăirea noastră și astăzi vom continua. Însă înainte de asta, dacă cineva este pentru prima dată, îmi vrea să te cunoaștem, să spunem bun venit și să facem cunoștință. Deci dacă ești pentru prima dată în picioare, spui numele, nu știu, două vorbe despre tine și să vrem să te cunoaștem. Am 25 ani. Bun venit, Grațiela! Mă numesc Alina, bună ziua, e pentru prima dată. Poate nu o să fie ultima. Super! Bun venit, Grațiela! Mai este cineva pe la balcon? Spunem bun venit lui Andrei și lui Dominic. Este o variantă nouă de Dominic. Probabil câțiva dintre noi au fost șocați de investiția lui Andrei și când lucrurile se schimbă. Diferența dintre ei, nu știu, ori scade Andrei, ori crește Dominic. Hotărâți fiecare. Da. Bine, păi suntem împreună la o discuție foarte fierbinte, foarte arzătoare. Biblia, Biserica și Femeia. Am vrut inițial să fie o predică mai sentimentală, așa, de 8 martie, s-a transformat, când am început să săpăm cu o lună înainte, hai să aprindem toate luminile, se poate? Da. Și să ne facem. Okay. Și jaluzelele, să ne vedem unii cu alții, să fie mai... Am sperat să fie o predică mai emoțională, să povestim și să spunem femeilor cât de bucuroși suntem că sunt printre noi, că ne luminează viața și așa mai departe, niște cuvinte de astea frumoase. Și când am început să lucrăm la asta și am descoperit ce se întâmplă în lumea noastră, s-a transformat într-o serie de discuții și am început data trecută. Acum, leitmotivul a fost acea fetiță care era credincioasă, o învățaseră părinții că este important să se roage și la un moment dat are o dilemă. Vine în fața lui Dumnezeu și se roagă și spune: Doamne, sunt băieții mai buni ca fetele? Știu că Tu ești unul dintre ei, dar poți măcar odată să fii sincer? Ei, întrebarea asta constant o punem fiecare și vrem să aflăm și există o concepție majoră în lumea noastră, o concepție clară, exprimată în fapte, nu doar în vorbe, și anume că băieții sunt mai buni decât fetele. Că bărbații sunt cei care conduc, ei sunt cei în charge și concepția asta îmbracă diferite forme, de la forme de abuz pe care nimeni din lumea civilizată nu le poate accepta, cum se întâmplă în Islam, unde este de ajuns o singură acuzație ca cineva să fie omorât cu pietre. Vă citeam de pe Hodius de acum 4 săptămâni, o fată a fost omorâtă cu pietre pentru că și-a făcut cont de Facebook și a fost echivalent cu a trăi în adulter și a fost omorâtă cu pietre fără multe discuții. Și din când în când ajung la noi povestiri adevărate din Iran, cu ce se întâmplă în Africa, cu extirparea organelor genitale, 140 de milioane de femei care au suferit așa ceva și suferă astăzi, cu ce se întâmplă în Europa, unde violența domestică a atins cote maxime. În Rusia nu este acceptată ca crimă așa ceva, nu este acceptat ca o călcare a legii. Sunt femei care au suferit abuzuri de multe ori, au așteptat sperând copiii să crească, să poată depune mărturie, dar și-au dat seama că s-ar putea să nu apuce acea zi și atunci au înregistrat și video și audio despre abuzul la care erau supuse de către soții lor și când au prezentat dovezile în fața poliției, n-au vrut nici să se uite la ele. Au zis: de ce ai stat acolo? Puteai să fugi. A fost singurul lucru.
Am mers mai departe și nu vreau să reiau toată expunerea, pentru că o aveți disponibilă. Cei care vreți, se putea downloada până, cred că ieri. Se poate încă, oricine aveți, puteți vorbi și am luat în detaliu. În România, unde există o concepție generalizată că dacă bărbatul nu e bărbat, dacă nu-ți dă două palme. Și au sute și sute de femei. Am povestit cu prieteni mei și au zis și ei au auzit asta. Nu mi-a venit să cred, am crezut că doar eu am auzit femei vorbind așa. Femei vorbind așa. Unde 60% din populație, sau nu mai țin minte, procentele sunt acolo date foarte exact. Cred că în cazul unei violențe în familie, nu ar trebui să intervină nimeni, că este o chestiune a familiei. Și constant sunt femei care mor din cauza abuzului și aproape niciodată, 99% din cazuri, acele abuzuri au fost raportate înainte, dar au fost tratate cu mult prea multă superficialitate. Mergând până la abuzurile din biserică, unde de multe ori s-a vorbit că femeia nu poate să facă carte, că este bine să stea la cratiță, să crească copii, să fie o mamă bună. Și femei în care Dumnezeu a pus daruri, nu au putut să și le exercite. Femei care au stat și au urmat soților în decizii proaste, în decizii care au însemnat pierderea caselor sau ajuns în stradă, doar pentru că el era bărbatul și avea cuvântul. Ei bine, asta a fost motivul pentru care ne-a făcut să vedem, să ne uităm la asta. Și ne-am oprit aici, dar probabil ce ar trebui să facem este să ne uităm la abuzuri mult mai subtile care se întâmplă astăzi. Și glume misogine pe care le facem și chestiuni care constant venim și vorbim despre ele și într-un mod în care comunicăm că femeia este inferioară. Ok, hai să auzim câteva dintre, înainte să mergem mai departe, maxim 5 minute, câteva din concluziile de data trecută, care vi le aduceți aminte. Dumnezeu a creat femeia și bărbatul egali. Dumnezeu a creat femeia și bărbatul egali. Ne-am uitat la modul în care Dumnezeu a creat și a creat toate lucrurile și se bucura de ele că sunt bune, că sunt bune, că sunt bune. Și la un moment dat Dumnezeu spune, ceva nu este bine. Nu este bine ca bărbatul să fie singur și săpând acolo am descoperit că nu putea singur să reflecte unitatea din Trinitate. Și a creat pe cineva care, am văzut, ajutor potrivit, a fost una dintre marile descoperiri, că ajutor potrivit nu înseamnă că i-a creat o slugă, nu înseamnă că i-a creat un asistent pentru misiunea pe care o avea, ci pe cineva de același rang cu el, egal cu el în toate, ca împreună să reflecte Trinitatea. Împreună să reflecte acea unitate care există în Trinitate, acea egalitate, acel consens extraordinar care există în Trinitate. Ok, altceva. Și, repet, nu o să intru din nou să argumentez lucrurile astea, sunt argumentate, cred că a stat mai mult de o oră data trecută împreună. Și ce înseamnă asta? Care a fost aspectul care noi l-am evidențiat? Să înseamnă mai multe lucruri, dar unul dintre ele. La ce te referi aici? Vă aduceți aminte? Unul dintre aspecte, au fost cel puțin două evidențiate. Unul am zis eu mai devreme. Unul dintre ele semna să reflecte unitatea care exista în Trinitate și anume faptul că acolo în Trinitate exista acea relație profundă și este relația spre care tinde orice soț și soție împreună. Al doilea era, o a doua concluzie era că și bărbatul și femeia sunt creați după chipul lui Dumnezeu, sunt egali. Sunt ambii, au aceeași valoare. Ba mai mult decât atât, contrar a ceea ce s-a crezut, că bărbatul i s-a dat să stăpânească pământul și așa mai departe, am văzut împreună că porunca merge și stăpâniți și faceți, a fost dată și bărbatului și femeii. Ambii au această misiune de a stăpâni pământul și viețuitoarele și toate celelalte și să aibă grijă de ele. Ok, altceva. Ce nu mai aduceți aminte? Păi ne-am mai uitat la blestem și am văzut că mai mulți dintre noi am avut tendința asta să luăm consecința păcatului și să o afișăm și să spunem asta este intenția lui Dumnezeu. Și uitându-ne cu atenție data trecută am văzut că de fapt a fost doar o consecință a păcatului. A fost o descriere a ceea ce urma să se întâmple. Niciodată nu a fost intenția lui Dumnezeu. Ok. Concluzia care am afirmat-o data trecută a fost că niciodată, sau în intenția lui Dumnezeu, în creație,
nu putem să vedem niciun semn al faptului că intenția lui Dumnezeu a fost ca unul să fie subordonat celuilalt. Dimpotrivă, a existat o egalitate, o subordonare reciprocă, o imagine a Trinității, în care, în diferite momente, unul se subordonează celorlalți, dar această relație este reciprocă. Ei bine, astăzi facem un pas mai departe și am zis că pasul de astăzi vom încerca să ne uităm la istorie. Și anume la istoria biblică, istoria Vechiului Testament și istoria Noului Testament. Și să vedem să încercăm să dăm ochelarii la o parte și să ne uităm la momente în istorie, care nu sunt puține, în care, într-o societate misogină, într-o societate în care constant s-a vorbit despre bărbați, au existat femei care au avut un rol important, femei care au condus bărbați, femei care au avut un rol în care armate întregi, împărați sau biserici întregi au trebuit să asculte de ele pentru că Dumnezeu le-a pus asta. Și încet, încet ne îndreptăm spre concluzia care sperăm să fie evidentă pentru toată lumea, și anume că lucrarea lui Dumnezeu, fie că este vorba în societate, fie că este vorba în biserică, ar trebui să fie generată sau reglementată de daruri, nu de gen. Și anume nu faptul că ai pantalon pe tine sau nu faptul că ești bărbat să te facă să crezi că ai drepturi, ci fiecare dintre noi în funcție de darurile pe care le-am primit de la Dumnezeu. Acum, trebuie să fac precizarea și asta, că nu ne așteptăm, în concluzia asta sunt câteva consecințe, nu ne așteptăm ca o femeie să conducă doar că este o femeie și să reglementăm lucrurile, să facem, avem 5 bărbați, să avem și 5 femei. Nu asta ne așteptăm. Ne așteptăm ca fiecare dintre noi să descoperim încet, încet care ne este darul și acei dintre noi, bărbați și femei, care au dar de conducere, de învățătură sau de orice altceva, să poată să-i se cercete acest dar pentru zidirea bisericii. Ok. Și haideți să începem. Sunt mai multe pasaje. Nu știu dacă veți avea timp să vă uitați la toate din ele. Vedeți cum vă ajută. Dacă vă descurcați repede în Biblie, puteți merge. Dacă nu, le puteți scrie și vă uitați acasă. Pot să vă trimit și astea. Prima dată, unul dintre primele locuri care văd este Exodul, capitolul 15, versetele 20 și 21. Mi se spune, Maria, prorocița, sora lui Aron, a luat în mână o timpană și toate femeile au venit după ea cu timpane și jocuri. Maria răspundea copiilor lui Israel. Maria era o prorociță, Miriam, și vorbea și profeția și tot poporul Israel asculta. Nu este extraordinar? Un popor întreg, bărbați și femei, ascultă de ei. Ok, mergem mai departe. Următorul pasaj care este fain este 2 Regi 22, de la 11 la 15. 2 Regi 22, 11 la 15. Spune așa. Când a auzit împăratul cuvintele din cartea legii și a sfâșiat hainele. Și împăratul a dat porunca aceasta preotului Hilchia, lui Ahicam, lui Șafan, lui Abor, lui fiului Mica, lui Șafan, logofătul, și lui Asaia, slujitorul împăratului. Duceți-vă și întrebați pe Domnul pentru mine, pentru popor și pentru Iuda. Okay. Cu privire la cuvintele cărții acesteia care s-a găsit, căci mare este mânia Domnului care s-a aprins împotriva noastră, pentru că părinții noștri n-au ascultat de cuvintele cărții acesteia și n-au împlinit tot ce ne este poruncit în ea. Preotul Hilchia, Ahicam, Acbor, Șafan și Asaia s-au dus la prorocița Hulda, nevasta lui Shalum, fiul lui Țiva, fiul lui Haș, păzitorul veșmintelor. Ea locuia în Ierusalim, în cealaltă mahala a cetății. După ce i-au vorbit, ea i-a zis, așa vorbește Domnul Dumnezeul lui Israel, spuneți-l omul care v-a trimis la mine. Și urmează instrucțiunile. Ok, spuneți-mi ce vedeți, ce auziți aici, în afară de greșeala mea. Mai ciudat cuvintele. Credeam că mă duci mai citesc o dată. Mă speriasem. 2 Regi, capitolul 22, de la 11 la 15. Ce vedeți aici? Ce vedem aici? Cine? Ok. Cine trimite să meargă? Împăratul. Împăratul stă, descopere că s-au depărtat de legea lui Dumnezeu și spune, ce putem să facem? Și un împărat care domnește, care are atâția supuși, atâția înțelepți, atâția oameni deștepți pe lângă el, atâția oameni pregătiți, trimite să meargă la o femeie. De ce oare? Era prorociță. Și? Ce făcea o prorociță? Spunea cuvântul Domnului.
avea autoritate, atât de autoritate încât a putut să mute pe Israel într-o parte și în alta. Și dacă urmăriți tot pasajul, o să vedeți ce indicații dă. Un popor întreg, un împărat, într-o țară în care domneau aceste reguli, vine și stă și Dumnezeu plasează atât de multă autoritate. Haideți să punem câteva întrebări. Nu mai erau bărbați acolo? Nu mai erau profeți? Și totuși, în momentul respectiv, autoritatea, cea care a decis viitorul ce să facă mai departe, prin care Dumnezeu a decis, a fost o femeie. Cum mi se pare partea asta? Hai să mergem mai departe. Judecători, capitolul 4, de la versetele 4 până la 9. Pe vremea aceea, judecătorul din Israel era Debora, prorocița, nevasta lui Lapidot. Ea ședea sub finicul Deborei, între Rama și Betel, în muntele lui Efraim, și copiii lui Israel se suiau la ea ca să fie judecați. Acum, doar ca să fac o precizare de bun simț. Copiii lui Israel nu înseamnă numai cei mici, ok? E evident pentru toată lumea, da? Copiii lui Israel se referă la poporul Israel. Ea a trimis să cheme pe Barac, fiul lui Abinoam, din Chedesh Neftali, și a zis: iată porunca pe care a dat-o Domnul Dumnezeul lui Israel. Du-te, îndepărtează-te spre muntele Taborului și ia cu tine 10.000 de oameni din copiii lui Neftali și din copiii lui Zabulon. Voi trage spre tine la pârâul Chishon pe Sisera, căpetenia oștirii lui Abin, împreună cu carele și oștirile lui, și îl voi da în mâinile tale. Barac i-a zis: mă duc și ești bucuros. Știți ce a zis Barac? Dacă ți avea Biblia cu Vechiul Testament. Dacă vii tu cu mine, mă voi duce. Dacă nu vii cu mine, nu mă voi duce. Împăratul. Ea a răspuns: voi merge cu tine, dar nu vei avea slavă în calea pe care mergi, căci Domnul va da pe Sisera în mâinile unei femei. Și Debora s-a sculat și s-a dus cu Barak la Chedesh. Care sunt câteva lucruri care le vedem aici? O femeie care stă la cratiță și singurul lucru care știe să-l facă este mâncare. Așa? Și nu iese din cuvântul bărbatului ei. Pe vremea respectivă, judecătorii nu era, și unii dintre noi ne imaginăm că ar fi ca astăzi. În ziua de astăzi, puterile sunt foarte bine, sunt destul de mult împărțite. Puterea juridică, puterea administrativă, puterea judecătorească, puterea executivă, și se tot încurcă în ele pentru că vrem să oprim abuzuri. În vremea respectivă, toată puterea era concentrată într-un singur om, în mâna unui singur om, un judecător, care de data asta era o femeie. Și tot Israelul, hai povestiți-mă, haideți să interacționăm un pic. Ce se întâmpla? Tot Israelul a ascultat de ea. Veneau în fața ei, aveam o preceptă cu Alin și noi nu eram în stare, bărbați, să rezolvăm și mergeam în fața Deborei. Și Debora ne spune aici că toți copiii se suiau la ea ca să fie judecați. Și Debora spunea: Alex, tu greșești, Alin are dreptate. Și eu ziceam: dacă ea spune așa, așa este. Era și prorociță. Era și prorociță. Ce face Debora? Până atunci să zici: mă, poate se întâmpla mai rar, veneau pe furici. Ce face Debora? Se ocupă. A? Se dă la umbră. Ok, în afară de asta. Ce face din versetul 6 încolo? Stătea la umbră și bărbații veneau și tot poporul venea la ea. Ce face mai departe? A? Îl cheamă pe Barac și ce îi spune? Foarte, foarte specific îi spune. Te duci acolo, iei cu tine 10.000, nu 10.000 nu 909, nu știu ce, da? Și voi face așa, așa, așa. Și Barac, un bărbat adevărat, plin de zel și efort, să nu-i așa, se duce și face asta. Ce? Dacă vii cu mine, mă duc. Dacă nu mă duc. Ai crede că povestești despre, nu știu, despre ăștia mici, când zic: dacă mergi cu mine, mă duc și am curaj. Ok, să fiu sigur că sunt înțeles. Nu spun sub nicio formă și nu argumentez că femeile sunt deasupra bărbaților. Da? Și am povestit de asta și vă dăm clar exemple. Dar le-am ales pe acestea pentru că cred că
este mult prea generalizată. Și acum de curând am povestit cu prieteni și povestesc despre Biblie și despre asta. Și oamenii spune, dar totuși femeile în conducere. Totuși. Da, dar și Deborah aici spune. Vei pierde cinstea dacă merg cu tine. De ce spune asta? De ce crezi că spune asta? Păi de ce spune? De ce crezi că spune asta? Pentru că probabil că dacă s-a făcut singur, ar mai multă cinste decât dacă s-a făcut ea. Corect. Era într-o cultură în care, o cultură întreagă în care femeile erau privite ca inferioare. Și o să ne uităm imediat la ce credeau cei din vremea respectivă. Dar vedem un popor întreg mutat pentru că o femeie spune și vine și spune, așa mi-a spus mie Domnul, faceți asta. Și oamenii ăștia nu spun, mă femeie, te-ai gândit de 2 ori, tu ești sigur că de singurătate sau de nu știu ce, ți-au venit ideile astea sau mai știu eu ce. Ci tot poporul sunt sub autoritatea unei femei. Hai să aduc și să merg mai departe. Întrebare de asta închisă și proastă și rea, dar tot o pun. Din ce popor credeți că era soțul Deborei? Israel. E o presupunere exagerată? Nu, era tot Israel. Atunci, când tot poporul asculta și era sub autoritatea Deborei, cine era în Israel care era sub autoritatea Deborei? Soțul ei. Ai un soț care ascultător și merge și face ce spune ea. Te duci pe muntele Ran, te duci acolo, face asta. Ok. Și pentru noi, în secolul ăsta, pentru unii mi se pare exagerat, așa-i? Dar se întâmpla în vechime, pentru că era poporul lui Dumnezeu. Și Dumnezeu a ales din tot poporul ăla. Nu mai erau oameni meseriași, nu mai erau bărbați acolo, fraților. De obicei, asta este una dintre lucrurile care se tot spun și între evangheliști. Poate să învețe, dar dacă nu mai sunt bărbați acolo, știi? Dacă este să învețe pe fete, pe copii, eventual, dar nu... Și Deborah stă și judecă tot poporul și ia tot poporul și spune, mergem la luptă. Și merg la luptă și Dumnezeu de asta. Ok, unul dintre lucrurile care șochează când te uiți la Vechiul Testament, și mai sunt și altele, nu o să trec prin toate, este că Vechiul Testament și scrierile astea, uitați-vă ceva la ele, acceptă femei în conducere fără comentarii. Adică nu argumentează în plus, pentru că este ceva ce pentru Dumnezeu era ceva normal așa ceva. Nu stă să argumenteze, uite și așa mai departe, ci doar ne prezintă niște fapte că se întâmplau și vedem clar că erau nu îngrăduite, erau generate de Dumnezeu, pentru că Dumnezeu vorbea prin ea, prin femeile astea. Haideți să mergem la Noul Testament. Aici povestim de lucruri și mai extraordinare, sau extraordinare, nu știu dacă există și mai extraordinare, mai mult de atât. În Noul Testament, Iisus vorbește foarte mult despre reversul blestemului, despre reversul a ceea ce s-a întâmplat acolo și după cum luptăm împotriva fiecărui lucru care a însemnat blestem, la fel ar trebui să luptăm și împotriva asta și Iisus constant o face. Iisus este un rabin foarte, foarte atipic și o să vedeți câteva pasaje în care ne șochează. Ne șochează pe noi, dar pe cei din vremea Lui. Și când spun din vremea Lui, trebuie să știți câteva lucruri. Unul este că, sau câteva lucruri care se întâmplau atunci. Rabinii tratau femeile ca inferioare, era clar asta. Câteva dintre lucrurile scrise, pe care eu nu le inventez acum. Una, era scris, este mai bine pentru Tora să fie arsă decât să fie învățată o femeie din ea. Era mai bine să-i dai foc decât să lași pe o femeie să învețe. Și uitați-vă la filmul... Yentl. Este despre o fată de rabin care pe furii și-a mai învățat de la tatăl ei puțin despre Tora și despre Dumnezeu. Și pentru că a vrut să studieze mai departe, să meargă să fie ucenica unui alt rabin, s-a plâns și s-a transformat în băiat. Și merge acolo, are o minte foarte ascuțită, este cea mai apreciată dintre ceilalți. Are un prieten foarte bun cu care împărtășește și totul stau în aceeași cameră, vă dați seama cât de greu era. Și prietenul ei cu care îi lega ani de zile de stat împreună. În momentul când află despre ea că este femeie, îi se pare că este o blasfemie și este gata să-și nege prietenia. Atât de dificil era. E mai bine să fie arsă decât să fie învățată o femeie. În fiecare dimineață rugăciunea era
unui rabin, rugăciunea dimineții, era binecuvântat să fii tu, Doamne, pentru că nu m-ai făcut femeie. Ba mai mult decât atât, un rabin era devotat să nu vorbească cu o femeie. Și erau rabini care luau chestia asta atât de serios, încât închideau ochii dacă o femeie apărea în câmpul lor vizual. Era o categorie specială de rabini care erau numiți rabinii însângerați sau sângerânți, pentru că mergeau mai mult cu ochii închiși, ca nu cumva să vadă o femeie și constant se vedeau cu capul de o chestie sau de alta. Da. Ok, și în contextul ăsta, imaginați-vă această lume, da? Femeia nu are voie să învețe, nu ai voie să vorbești cu ea, nu ai voie să o atingi, nici vorbă de așa ceva. Hai să ne uităm la câteva lucruri care le face Iisus. Să încep cu ăsta care a zis Alin, capitolul 4. În capitolul 4 din Ioan. În Ioan, capitolul 4, vă aduceți aminte ce se întâmplă acolo? Am predicat din asta o grămadă că a fost din Ioan. Iisus stă de vorbă cu o samariteancă. Și sunt câteva lucruri șocante. Unul, că stă de vorbă cu samaritenii, dar la un moment dat ucenicii sunt plecați și ucenicii se întorc. Și constant am citit textul un pic diferit și să vă arăt cum am citit textul. Vorbesc acum, nu o să pot să citesc un pasajul că și-l citiți, versetul 27. Atunci au venit ucenicii lui și se mirau că vorbea cu o femeie samariteancă. Totuși niciunul nu a zis ce cauți sau despre ce vorbești cu ea. Și povestind cu prieteni, am văzut că și ei o citesc la fel. Haideți să citesc acum ce scrie acolo. Dacă aveți Bibliile, o să vedeți că e diferit un pic de ce am spus. Spune, atunci au venit ucenicii și se mirau că vorbea cu o femeie. Punct. Noi le asociem problema cu samaritenii și credem că era problema de samariteancă. Dar textul nu spune asta. Ucenicii se mirau că Iisus stă de vorbă cu o femeie, pentru că un rabin nu ar fi făcut așa ceva. Cine spune asta despre Iisus? Vedea diferit lucrurile. Da? Iisus stă de vorbă cu o femeie. Dar nu numai că stă de vorbă cu o femeie. Alin ne-a povestit mai devreme ce vorbea. Nu numai dezbate cu ea chestiuni teologice dificile. Chestiunea închinării. Nici astăzi nu am reușit să înțeleg în profunzime ce înseamnă ce spune Iisus acolo. Alina a înțeles mai bine, dar m-au deranjat copiii. O să mă uit pe filmare. Atât de profunde sunt. E mai simplu ce vorbește cu Nicodim, că îl spune cu botezul. Și dezbate chestiuni teologice foarte complicate. Cu o femeie. Și ucenicii nu-i de mirare într-o societate în care rabinii, nici vorbă de așa ceva, ucenicii vin și se miră că stă de vorbă cu o femeie. Dar mai mult decât atât, știți ce mai face? Femeia asta, dacă vă uitați acolo, devine ambasadorul, devine cel care du-te și vorbește în sa și spune despre mine. Păi nu puteai să alegi un bărbat mai respectabil. Noi așa ne gândim, mă, te duci într-o asta, dacă vrei să începi ceva, am tot lucrat în asta în Oșcer, să fac pionierat în grupuri în care nu sunt. Și atunci una dintre strategii este să te duci acolo și să cauți câțiva oameni care sunt cheie acolo, care au influență, care sunt cunoscuți, care sunt vorbiți de bine. Și Iisus alege o femeie. Ce spune asta despre el? Ce arată el femeie? Ce manifestă despre această femeie? Apreciere, nu-i așa? Nejudecată. Cum? Faptul că nu o judecă. Nu o judecă. Și își plasează succesul misiunii din Samaria, care a fost enorm, pe o femeie. O femeie cu reputație proastă, chiar mai mult de atât. Într-o societate în care femeile nu aveau voie așa. Hai să mergem mai departe, poate credeți că este singurul. Luca 7:36-39. Un fariseu a rugat pe Iisus să mănânce la el. Iisus a intrat în casa fariseului și a așezut la masă. Și iată că o femeie păcătoasă din cetate a aflat că el era la masă, în casa fariseului. A adus un vas de alabastru cu mir mirositor. Și ședea înapoi lângă picioarele lui Iisus și plângea. Apoi a început să-i stropească picioarele cu lacrimile ei, să le șteargă cu părul ei și le săruta mult. Le ungea cu mir. Când a văzut lucrul acesta, fariseu care poftise, și-a zis, omul acesta, dacă ar fi proroc, ar ști ce fel de femeie este cea care se atinge de el, că este o păcătoasă. În vremea respectivă, femeile sunt câteva lucruri. Aici noi ne imaginăm că ar fi aici la Petra și nu știu ce face și așa mai departe. E o societate foarte diferită. Femeile își țineau părul strâns.
există cazuri în care nici bărbații lor nu-i cunoșteau cu părul despletit. Și a venit și uneori așa și nu era ok. Rabinii nu vorbeau, dar să stea de dar să lasă să atingă. Și Iisus lasă pe această femeie să se manifeste în modul în care ea simte, că să-și manifeste închinarea, apropo de discuția de mai devreme. Nu. Iisus nu stă să acționeze neapărat după cultura de atunci și arată clar că prețuirea pentru prețuirea și pentru asta. Mergem mai departe. Luca 8:1-3. Curând după aceea, Iisus umbla din cetate în cetate și din sat în sat și propovăduia și vestea Evanghelia Împărăției lui Dumnezeu. Cei 12 erau cu el și mai erau și niște femei care fuseseră tămăduite de duhurile de boală. Maria, zisă Magdalena, din care ieșiseră 7 draci, Ioana, nevasta lui Cuzai, pravnicul lui Irod, Susana și multe altele, care le ajutau cu ce aveau. Una dintre traduceri, sau mai exact spune, care sponsorizau misiunea lui Iisus, care aveau grijă de nevoile materiale. Din nou, imaginați-vă, rabinii, niciodată nu există nicio înregistrare că vreodată vreun rabin a avut ucenică vreo femeie. Și într-o societate a bărbaților, în care rabinii stăteau numai cu ucenicii lor, care veneau, stăteau și învățau, Iisus merge din sat în sat cu un grup mixt. Aveți idee cât de revoluționar era asta în acel context? Un rabin să umble cu un grup mixt, un grup în care să se numească frați și surori. Gândiți-vă ce scandal, ce bârfe putea să genereze și a generat. Până astăzi se vorbesc despre orgii sexuale și altele, care niciodată nu s-au întâmplat. Doar pentru că Iisus a ales să comunice ceva care Dumnezeu l-a intenționat întotdeauna. Femeile și bărbații sunt frați și surori. Și nu numai că se călătoreau, dar se și ocupau de partea administrativă, susțineau. Și Iisus nu a găsit asta nepotrivit. Mergem mai departe. Unul dintre pasajele care de fiecare... Am auzit o grămadă de predici de aici. S-ar putea să fi predicat și tu, poate și eu. Și de fiecare dată m-am întrebat de ce nu rămânem la intenția Scripturii. Hai să citim. Încercați să faceți abstracție de alte interpretări și hai să citim cu mintea deschisă și care credeți că este mesajul poveștii. Bine? Ok. Luca 10, 38, 42. Pe când era pe drum cu ucenicii săi, Iisus a intrat într-un sat și o femeie numită Marta l-a primit în casa ei. Ea avea o soră numită Maria, care s-a așezat jos la picioarele Domnului și a ascultat cuvintele lui. Maria era împărțită cu multă slujire și a venit de repede la el și a zis: Doamne, nu-ți pasă că sorul meu m-a lăsat să slujesc singură? Zi dar să-mi ajute. Drept răspuns, Iisus i-a zis: Marto, Marto. Când Iisus începe și vorbește și repetă, de obicei nu e bine. Marto, Marto. Pentru multe lucruri te îngrijorezi și te frămânți tu, dar un singur lucru trebuiește. Maria și-a ales partea cea bună care nu îi se va lua. Ok. Faceți abstracție de alte predici. Care credeți că este mesajul? Și nu ca zic eu. Care e mesajul aici? Dacă înțelegem că există un singur mesaj, sau poate mai multe, dar care e mesajul principal aici? Care e morala poveștii? Nu atenție, ok, să avem mai multe păreri. Care e morala? Maria a ales să-L cunoască pe Hristos și să stea în intimitate cu El și nu slujirea. Slujirea e importantă, dar nu e cea mai importantă. Să nu ne îngrijorăm pentru lucrurile astea de Domnul, să le acționăm mai mult cu Domnul. Toți oamenii din vremea lui Iisus au fost de acord cu Marta. Maria era distrasă de la treburile pe care trebuiau să le facă. Iisus spune Marto, Marto, repetă-ne așa. Și majoritatea predicilor pe care eu le-am auzit au fost despre cele două lucruri, cele două temperamente pe care poți să le ai. Că poți să ai un temperament practic și slujitor, ca al Martei, poți să ai un temperament
așa ca al Mariei și așa mai departe. Nu asta a fost citit aici. Orice lider din vremea respectivă a fost de acord cu Marta. Cred, morala poveștii, poate spusă altfel, cred că este următoarea. Nu este lăudată femeia care joacă rolul gazdei, ci cea care făcea ce o femeie ar fi trebuit să facă, ci cea care a devenit studentă, o ucenică a rabinului care stătea la picioarele lui Iisus. Nu este lăudată. Acum, nu înseamnă neapărat că făcea rău, dar în pasajul ăsta este revoluționar. Iisus spune, este o nouă eră pentru femei. Pot să învețe. Și pot să... Până atunci, repet, aduceți-vă aminte contextul în care suntem, acela în care nu aveau voie să învețe. Și Iisus, într-o societate de genul ăsta, laudă pe cea care nu-și face rolul de gazdă și de slujire și așa mai departe, și cea care stă la picioarele lui Iisus. Morala poveștii, nu este lăudată femeia care joacă rolul gazdei, cea care făcea ce o femeie ar fi trebuit să facă în contextul respectiv, ci cea care a devenit o studentă, o ucenică a rabinului, care stătea la picioarele lui. Nu e asta morala. Ea este lăudată. Că Dumnezeu vorbește despre slujire. Vorbește în alte locuri. Și e ok să vorbim despre slujire din locul în care vorbește. Dar aici nu despre asta. Aici vorbește despre faptul că este ok, că este o nouă eră, că este important să vorbească. E o parte mai bună. E o parte mai bună. E o parte mai bună. Da. Din nou, nu vreau să... Și merită nu divagăm. Adică, în orice casă, trebuie să ne gândim și de lucrurile astea. Nu așa? Este important. Și, dacă îți piure stomacul, s-ar putea să nu poți fi atent la asta. Dar nu despre asta este. Nu asta este miza. Iisus nu aici reflectă că trebuie sau nu trebuie să slujești sau așa mai departe. Nu despre asta vorbește. Ci într-o societate în care niciodată o femeie nu putea să fie ucenică Iisus. Și hai să mai dau un pasaj care este legat de asta și este super. Este Fapte 10:22-3. Pavel povestește despre istoria sa și spune Pavel că fusese crescut la picioarele lui Gamaliel. Este aceeași expresie. A sta la picioarele lui Iisus. De asta, a sta la picioarele lui Gamaliel, ce înseamnă? Că fusese ucenicul lui Gamaliel. Fusese cel învățase împreună cu el, nu așa? A sta la picioarele lui Iisus, aceeași expresie este folosită aici. Avea o soră Marta care s-a așezat la picioarele Domnului și asculta cuvintele ei. Este o nouă eră în care femeile sunt invitate să învețe și se spune, este o parte mai bună. Și asta să înveți din cuvântul Domnului. Ajunge? Mergem mai departe. Mai avem. Matei 28, de la 1 la 10, nu o să citesc tot, este momentul învierii lui Iisus. Și sunt câteva lucruri în Biblie care sunt atât de aiurea, atât de nașpa, și încât sunt considerate tocmai prin asta dovezi. Adică, cu alte cuvinte, dacă cineva ar inventa o poveste, nu ar face în felul ăsta. Sunt mai multe. Una dintre ele este cu părăsitul ucenicilor, strigătul lui Iisus și altele. Una dintre ele este asta, considerată de teologi una dintre puternicele dovezi că Biblia are origini divine. Ce se întâmplă? Iisus învie și care sunt primele persoane cărora le se arată? Unor femei. Și în versetul 10, mai mult decât că li se arată, plasează la ele ceva foarte important. Atunci Iisus le-a zis, nu vă temeți, duceți-vă de spuneți fraților mei să meargă în Galileea, că mă vor vedea acolo. Acolo mă vor vedea. Iisus plasează mărturia, prima mărturie a învierii sale, unor femei. Știți în ce societate suntem? Într-o societate în care, dacă exista o crimă făcută și 100 de femei veneau și spuneau că au văzut-o, acel ucigaș se scăpa liber. Dacă nu exista un bărbat. Atât de puțin conta. O societate în care dacă erau 100 de femei și existau până în 10 bărbați, nu se putea întemeia o sinagogă. Nu contau. Dacă trebuiau să fie 10 bărbați acolo, dacă nu erau, nu se putea face o sinagogă. O societate în care mărturia femeii nu conta, 100 de femei putea să fie. Și Iisus alege 2 femei ca să aducă mărturie despre învierea sa. Ce spune asta despre Iisus? Ce spune asta despre femei? Hai să răspundem. Nu vedea diferență
diferență între femei și bărbați? Ce le acordă? Încredere, atenție. Credibilitate, așa, încredere. Nu le erau permise să fie martori într-un proces. Și de asta, de mulți este considerat, dacă cineva ar vrea să facă o poveste, nu ar fi ales prima dată femei să vină să spună. Dar pentru că este de origine divină. Vine să ne cheme la ceva nou și la ceva revoluționar. Și anume că femeile, astăzi nu mi se pare normal. Dar nu uitați, uitați-vă în istorie, până acum câțiva ani femeile nu aveau drept să voteze. Și probabil, și nu probabil, sunt încă țări care cred asta. Cu alte cuvinte, ele nu contează. Ei bine, am spus că mergem mai departe, mai facem un pas. Ne-am uitat la Vechiul Testament, ne-am uitat la Isus. Hai să vedem cum erau tratate în biserică și ce se întâmpla în biserică. Pentru că, înainte de asta, ca preambul pentru data viitoare, astăzi o să ne uităm la câte din nou, la exemplu, la istorie. Data viitoare o să alegem, nu știu, să vedem câte putem, poate 3 pasaje controversate. Dar aș vrea să fac o precizare cu care să vă gândiți, cu care nu să ne jucăm, să gândim. Și anume, un principiu de hermeneutică, un principiu de interpretare a Bibliei, pe care s-ar putea să-l știi, s-ar putea să nu-l știi, pe care este important să știi că e important să construiești pe el. Și acum ne anunț principiul. Pentru a ajunge la o poziție biblică referitoare la un subiect, okay? Cum ar fi ăsta legat de gen sau orice alt subiect, trebuie să decizi, bazat pe vasta majoritate a evenimentelor, a evidențelor pasajelor biblice, nu pe un pasaj izolat. Are sens? Repet asta? Da. Pentru a ajunge la o poziție biblică, pentru a spune, Biblia spune, și o repet, o iau de la coadă la cap, nu este de ajuns să vii cu un pasaj, cu un verset, ci trebuie să te uiți la Biblie ca ansamblu și să decizi bazat pe tot acest ansamblu. E foarte important. De asta, atunci când, și mai ales data viitoare, atunci când cineva spune eu nu voi renunța la poziția patriarhală ca și conducere, decât dacă mi-arăți că toate dovezile și că nu este niciuna împotrivă, este lipsit de fair play. Pentru că noi nu așa gândim. De asta este important să te uiți la tot ca ansamblu. Din nou, repet asta cuvânt. Pentru a ajunge la o poziție biblică referitoare la orice subiect, trebuie să decizi bazat pe vasta majoritate a pasajelor biblice, pe ce spun cele mai multe pasaje biblice, nu pe un pasaj izolat. Și iau ca studiu de caz, cum vom aborda data viitoare, iau ca studiu de caz ceva care scrie în 3 locuri, nu într-unul. 1 Petru 2 cu 18. Slugilor, fiți supuse stăpânilor voștri, cu toată frica. Ok? Să mai continui? Nu numai celor ce sunt buni și blânzi, ci și celor greu de mulțumit. El decideți toate 3 și apoi îmi spuneți voi ce promovează. Efeseni 6 cu 5. Robilor, ascultați de stăpânii voștri pământesc cu frică și cu tremur, cu curăție de inimă, ca de Hristos. În Efeseni 6 cu 5. Robilor, ascultați de stăpânii voștri ca de Hristos. Cu frică, cu tremur, cu curăție de inimă. Coloseni 3 cu 22. Robilor, ascultați în toate lucrurile. Ok. Nu știu dacă mai putea să mai lasă altele în afară. În toate lucrurile de stăpânii voștri pământești. Nu numai când sunt de sub ochii lor, ca cei ce vor să placă oamenilor, ci cu curăție de inimă ca unii care vă temeți de Domnul. Ok. Spuneți, la o prima auzire, ce promovează asta? Ascultarea? Sclavia. Și vine cineva și luăm chestiile astea și le spun sus și tare. Ascultați chestiile. Ascultați în toate lucrurile. Ce înțelegi de aici? Ce ai fi tentat să înțelegi? Dacă stăpânul tău spune, crede în asta, este inclus în toate lucrurile? Da. Este. Cu alte cuvinte, e exact ce se întâmpla în vremea respectivă. Stăpânul era stăpân pe trupul, pe sufletul, pe tot. Ok. Și nu e un verset, sunt 3. Și s-ar putea să mai fie și altele. În condițiile astea, una dintre concluziile în anii 800 au fost
zeci de cărți scrise de creștini care spuneau că Biblia este pro-sclavie. Că Biblia susține sclavia. Mă gândesc că nu era împotriva ei. Și dificultatea este că Biblia nu scrie niciunde, undeva, că asta e problema, că sclavia este ceva rău. Și mereu se cita din Biblie. Ei, cu toate astea, au existat creștini marcanți din vremea respectivă care au susținut că Biblia în ansamblul ei spune ceva diferit. Și că spune că omul este creat după chipul lui Dumnezeu și că este negat. Și au fost ca William Wilberforce, John Wesley, Jonathan Blanchard și alții, care au spus Biblia trebuie interpretată în ansamblul ei. Tot ce spune ea, nu poți să scoți un verset și să spui să fluturi cu el. Pentru că unele lucruri au fost lăsate și sunt câteva versete care îmi spun, pentru că era și ok, nu intru, o să intru data viitoare să explic de ce sunt lăsate și cum sunt lăsate. Și de asta avem astăzi țările libere în care sclavia oficial, cel puțin, este pusă deoparte, abolită. Dar și în vremea respectivă. Pe de o parte, avem aceste pasaje care, serios, poți să vii în fața oricui să spui, Biblia spune. E corect? Este, așa spune. Da? Dar pe de altă parte, ai multitudinea de versete, de evidențe. Și o să citesc câteva. Genesa 1. Dumnezeu a creat pe om după chipul și asemănarea sa. Nu spune niciun fel că eu mă creat pe unul mai inferior față de altul. Nici bărbat față de femeie, nici negri, nici... Și credeți-mă, de asta eu cred că este important să ne uităm la mesajul de ansamblu, pentru că și atunci creștinii care susțineau sclavia, de obicei, noi nu venim să vedem ce spune Biblia. Noi ne hotărâm ceva și după aceea găsim argumente să ne susțină. Foarte puține dăți venim, bă, ce spune Biblia despre asta? Vreau să fiu, și atunci e greu să fiu, pentru că oricum avem ochelari. Dar unele dintre argumentele cele mai spirituale spuneau, negrii sunt inferiori, ei nu se pot organiza singuri, ei nu se pot administra singuri și noi le facem bine. Observați cum este îmbrăcat în... Ei nu sunt capabili să decide, trebuie să decidem noi pentru ei, că noi suntem capabili. Este îmbrăcat în spiritualitate, este îmbrăcat în aparentă bunătate. Dar este ceva flagrant împotriva cuvântului Lui Dumnezeu. Și Genesa 1. Dumnezeu a creat pe om după imaginea sa. Apoi există profeți, Isaia, Amos, care vorbesc despre venitul lui Dumnezeu în ajutorul oamenilor marginalizați, inclusiv femei. Există Faptele Apostolilor, unde vedem o egalitate radicală în noua comunitate care se formase. Există Cartea Filemon care vorbește, dar acum, nu uitați, vorbim despre sclav, da? Deci argumentez pentru asta cu sclavia acum. Există Cartea Filemon care spune, primește-l înapoi, dar nu ca pe un sclav, ci ca pe un frate. Există Galateni 3:28. Este versetul cu care o să începem data viitoare. Ok, hai cine poate să-l citească? Galateni 3:28, sper că ăsta e. Nu mai este nici iudeu, nici grec, nu mai este nici rob, nici slobod, nu mai este nici parte bărbătească, nici parte femeiască, fiindcă toți sunteți una în Hristos Iisus. Poți să mai citești o dată. Nu mai este nici iudeu, nici grec, nici rob, nici liber, nu mai este nici parte bărbătească, nici parte femeiască, fiindcă toți sunteți una în Hristos Iisus. Vorbește despre două lucruri atașate foarte serios. Nu mai este nici rob, nici slobod. Toți oamenii ăștia, atunci când și-au format convingerea biblică și au stat și au luptat împotriva acestei ciume a societății, și anume asuprirea de unul față de celălalt, și-au bazat pe multitudinea și pe perspectiva de ansamblu. Atunci când îți formezi, trebuie... Acest principiu din nou spune că dacă iei în considerare ce spun vasta majoritatea pasajelor, dacă te uiți la traiectoria argumentelor din Genesa la Apocalipsă, ajungi la concluzia că sclavagismul nu a fost sistemul cel mai apropiat de intenția lui Dumnezeu. Este clar asta. Deși niciunde în Biblie nu spune sclavagismul este rău. Ok? Ne este clar și ne este ușor, așa e să tragem concluzia, pentru că nu ne imaginăm că am ieșit din asta. Dar cum de n-am ieșit încă din chestiunea asta cu femeile? Și
Continuăm, continuăm să ne uităm la exemple. Hai să vedem mai departe. Fapte, capitolul 1, versetele 13 și 14. Vedem că femeile, vorbim despre biserică acum, da? Ce a rămas după Iisus? Poate spunem, noi n-am înțeles bine, dar apostolii au înțeles bine. Și ei știu mai bine. Hai să vedem ce au înțeles și ce au făcut. Când au ajuns acasă, s-au suit în odaia de sus, unde stăteau de obicei. Hai să vedem cine erau acolo. Erau Petru, Iacov, Ioan, Andrei, Filip, Toma, Bartolomeu, Matei, Iacov, fiul lui Alfeu, Simon Zilotul și Iuda, fiul lui Iacov. Toți aceștia stăruiau în rugăciuni și în cereri. Amin? Bărbați. Dar se continuă. Împreună cu femeile și cu Maria, mama lui Iisus și cu frații lui. Era o societate de câțiva oameni și femeile erau acolo, împreună cu apostolii. Nu au fost menționați și sunt motive și putem povesti pe data viitoare, data viitoare. Dar femeile îl urmau pe Iisus și stăteau împreună și toți ăștia stăruiau într-un cuget. Era, pentru prima dată trăiau ceva atât de apropiat de ceea ce se întâmplase în Trinitate. Un cuget și o simțire. Mergem mai departe. Fapte 2:17. Ce ne se spune? În zilele din urmă, Dumnezeu, zice Dumnezeu, voi turna din Duhul meu peste orice făptură. Și aici înseamnă oameni. Feciorii voștri și fetele voastre vor proroci, tinerii voștri vor avea vedenii și bătrânii voștri vor visa visuri. Chiar și peste robii mei și peste roabele mele voi turna în zilele acelea din Duhul meu și vor proroci. Pentru că în 21, cu 8 și 9 ne spune, a doua zi am plecat și am ajuns la Cezarea. Am intrat în casa lui Filip Evanghelistul, care era unul din cei 7 și am găzduit la el. El avea 4 fete fecioare care proroceau. Ok, cred că 21 de capitolul. 21, da? Ok. Unul dintre... Ce înseamnă profeții? Spune gândurile lui Dumnezeu. Pentru că există o mare grupare de oameni care spune, e ok să profețească, dar nu e ok să învețe. A profeții înseamnă a vorbi cu autoritate cuvântul lui Dumnezeu. Haideți să ne uităm pe două pasaje care vorbesc despre asta în Noul Testament. Și spuneți-mi voi ce înseamnă a profeții. În capitolul 1 Corinteni 13, 14, 3 și 4 spune așa. Cine profețește, vorbește oamenilor spre zidire, sfătuire și mânghiere. Ce spune aici? N-am citit. Cine prorocește, dimpotrivă, vorbește oamenilor spre zidire, sfătuire și mânghiere. Cine vorbește în alte limbă se zidește pe sine însus. Dar cine prorocește, zidește, sufletește biserica. Ce ni se spune aici despre scopul profeției? Edificarea, nu-i așa? Pentru edificarea. Cu alte cuvinte, ce se dă acolo? Ok, hai să citim 31 atunci. Fiindcă puteți să prorociți toți, dar unul după altul, pentru ca toți să capete învățătură și să fie îmbărbătați. Ce capătă oamenii în urma profeției? Ok. Deci, să învețe. Nu-i așa? Deci merge, se profețește ca să se capete învățătura. Adică ce fac femeile? Ce făceau fetele astea și fecioare 4? Ce? Îi învățau pe alții. Serios, e forțată concluzia. Mai citesc o dată. Doar că învățau prin profeție. Ok, Sam ne-a descoperit. Și ce înseamnă asta, Sam? Adică Dumnezeu le vorbea direct și ele transmiteau ce le vorbea Dumnezeu. Ok, și? E doar o completare. Super. E adevărat. Dar învățau biserica, stăteau în fața bisericii și îi învățau pe oameni, spune, ca toți să capete învățătură. Super. Haideți să ne apropiem curând de încheiere. Faptele Apostolilor 18 și 18, 18 cu 18, este un pasaj super. Pavel a mai rămas destul de multă vreme în Corint, în urmă, și-a luat ziua bună de la frați și a plecat cu corabia spre Siria, împreună cu Priscila și Acuila.
După ce și-a uns capul în cheni, crea că și făcuse o juruință. Acum, în cazul, e complicat. Copiii mei mă mai întreabă, habar n-am, nu știu, despre Gabi. E băiat sau fată? Gabi poate să fie și una și alta, dar... Numele, da, numele. A, nu? Okay. Și ai probleme că citești numele într-o altă limbă. Priscila era soția, Aquila era bărbatul. Ok? Și ordinea în Biblie, în cea mai mare parte, aproape 99%, este importantă. Și ordinea aici este Priscila și Aquila. Când se vorbește în Biblie, peste tot spune Pavel și Barnaba. Când se vorbește în alte locuri, spune bărbatul și femeia. Acum spune aici, Priscila și Aquila. Care era cel mai important? Priscila. Și hai să vedem ce au făcut. De la versetul 24 încolo, la Efes a venit un iudeu numit Apollo, de neam din Alexandria. Omul acesta avea darul vorbirii și era tare în Scripturi. Ok? Nu povestim cu oricine. Nu femeile învață pe ea mai... care nu are nimeni ce să învețe. Cum era Apollo? Tare în Scripturi. El era învățat în ce privește calea Domnului. Avea un duh înfocat. Ok? E unul de la... E greu să vorbești. Am fost la... Să mai mărturisesc din păcate? O fac. Am fost ieri la o întâlnire cu Alin și Iuliana și povestim, știi? Și mă admiram pe mine că, băi, ce ascultător sunt, știi? Și deodată îmi zice Alin, stai un pic, vezi că Iuliana nu și-a terminat ideea. Azi, știi? Ok. Înțelegeți ideea? Asta, cum îl cheamă? Aron avea un duh înfocat. Și vorbea și învăța amănunțit pe oameni despre Iisus, măcar că nu cunoștea decât botezul lui Ioan. Ce se întâmplă cu el? A început a vorbi cu îndrăzneală în sinagogă și ce credeți că a făcut Aquila și Priscila când l-au auzit? L-au luat cu ei și i-au arătat cu deamănuntul calea Domnului. Și ce au făcut? L-au luat cu ei și i-au arătat cu deamănuntul calea Domnului. L-au luat să-l învețe. Amândoi. Și Iisus și soție. Hai să te învățăm. Omul ăsta care era tare în Scripturi, ce pot să înțeleg de aici? Mai sunt două pasaje, promit. Foarte scurte. Ce pot să înțeleg de aici? Era dispus să învețe. El. Dar, super. De la cine? De la o femeie. Și un bărbat. De la o familie, nu așa? Dar era și bărbat și femeie acolo, da? Din nou, doar să înțeleg. Un lucru de asta pentru că aici e controversa. Nimeni nu crede că bărbații ar trebui să învețe. Așa? Poate ar trebui să vedem dacă au voie să spele vasele. Acolo ar trebui să discutăm. Știi, da. Să facă mâncare, să spele rufe și alte. Aia ar trebui să discutăm. Dar nimeni nu se gândește că bărbații trebuie să învețe. Știi? De asta pasajele alese evidențiază un lucru. Faptul că un om care era tare în Scripturi, care învăța, vine să învețe de la un trup. Ok, penultimul pasaj. Roman, capitolul 16. Versetele 1 și 2. Poate vă gândiți că toate astea au fost tangențiale. Vă dau în grijă pe Fibi, sora noastră, care este diaconiță. Sau slujitoare, a pus în paranteză. Asta este adăugarea lui Cornilescu de Friga. Ca nu cumva să înțeleagă ce trebuie. Care este diaconiță a bisericii din Chencea. Să o primiți în Domnul, într-un chip vrednic de sfinți, și să o ajutați în orice ar avea trebuință de la voi. Căci și ea s-a arătat de ajutor multora și deoseb mie. Era diaconiță. De obicei, este introducerea unei scrisori. Când Pavel scrie. Și de obicei, spunea, ea va aduce scrisoarea, este introducerea standard pentru cel care aducea scrisoarea și era responsabil de explicarea ei. Acum, cei care citiți Biblia știți cât de încurcat este Romanii și vă imaginați lideri din biserică întrebând după Fibi. Fibi, ce-a vrut să spună Pavel aici? Și Fibi venea să spună, uite, asta. Asta e pasajul. Era diaconiță. Slujea în biserică și sensul aici este de o lucrătoare a Evangheliei. Dar pentru noi și biserica, la fel ca societatea, credem că trebuie să fie condusă de un gen. Ultimul pasaj.
Mi se pare mai revoluționar decât toate. Dar nu știu cum îl sărim. Versetul 7, tot de 16, ca să nu plecăm de acolo. Spune sănătate lui Andronic și lui Iunia, rudele mele și tovarășii mei de temniță, care sunt cu vaze între apostoli. I-au venit la Hristos mai înainte de mine chiar. Ce verset? 7. Copiii mei, culmea, nu vine să cred până astăzi, am văzut pe stradă o popă. Băi, cum o popă? Cum să fie o popă? Și a zis, păi da, nu se termină cu A, popa, o popa, știi? Alina, Ioana, dar mai este, mi-am să aminte când eram clasa 9, am făcut un programel care spunea genul oamenilor și ne-am distrat foarte mult când am văzut că introducea Mircea și spunea că e fată. Și că e terminațiile. Ei bine, Iunia este fără doar și poate o fată. Dar acest pasaj a șocat atât de mult biserica, încât Cornilescu n-a făcut asta, pentru că pune și el explicații pe unde poate, dar în unele nu are cum să facă. A lăsat așa, dar unii au spus chiar Iulius, ca nu cumva să se creadă asta. Hai să citim încă o dată și spuneți-mi voi ce spune aici. Spune sănătate lui Andronic și lui Iunia, rudele mele și tovarășii mei de temniță, care sunt cu vază între apostoli. Nu mai introducere? Doar el? Nu crezi că forțezi să spui așa ceva? Că era doar el. Fraților, serios. Hai să nu ne furăm căciuna. Hai să zic. Ce spune aici? Se ocupa cu florile în adunare. Ce înseamnă că era cu vază între apostoli? Adică era ce? Apostol. Și nu numai că era apostol. De care era? Mai importanți. Așa? Cine? Iunia. A? Amândoi. Corect. Era cu vază între apostoli, nu se neapărat că erau apostoli, ci că era primită bine de apostoli. Era din grupul apostolilor, ok. Asta e face. Nu neapărat că Păi nu, dacă este cu vază între apostoli. da, poate eu vedeau toți Că a fost apreciat de apostol. Nu că sunt. Ok. Și înseamnă mai jos sau mai sus? Ajutați-mă să înțeleg. Astea sunt subtilități care trebuie pentru că ajute într-un context care e mai larg. Ok. Așa scrie aici, dar Sunt foarte e apostol. Era între apostoli. Înseamnă că era apostol. Eu cred că chiar era apostoliță, pentru că expresia asta în urmă cu 20 de ani nu ar fi putut avea un alt sens. Acum noi încercăm să facem o deplasare gramatică, dar expresia însemna exact lucrul ăsta. Dacă vrea să spună că este privită bine despre acolo, folosea exact expresia asta. Acum 100 de ani, a fi cu vază între cineva însemna clar că era... Corect. Nu spune că era privită cu apreciere de apostoli. Da, ca ce spune că sunt cu vază între apostoli. Ok. Știu că există perspectiva asta, că este doar 12 apostoli și în sensul ăsta Iulia și Andronic nu erau dintre ei. Există perspectiva însă asta spuneam, în sensul ăsta, cei 12, da? Dar în sensul în care vedem că Biblia vorbește și asta spune aici. Da? Hai să spunem ceva care sunt de acord. Sunteți de acord că era apreciată, avea autoritate. Ok? Între apostoli. Și mie mi-este de ajuns să credem și asta. Da? Dragilor, parcursul nostru de istorie. Speranța mea este, din nou, că nu am adus un singur verset. Am adus, nu știu, o grămadă. Poate peste 100 astăzi. În care ne uităm. Știu că unii dintre noi s-ar putea să abordăm asta și, cu atitudine păcătoasă. Eu știu tot ce știu eu. Și astăzi am venit ce eu sugerez, nu mă asculta pe mine. Dar uite-te la ce spune Biblia. Astăzi n-am vorbit foarte mult să fac mult de interpretare, ci mai degrabă am citit. Și am văzut că în Vechiul Testament au fost femei care
care au mișcat națiunea într-o direcție sau alta, femei care au judecat poporul ani de zile, femei care împăratul nu a plecat fără ele și au stat sub autoritatea lui. Pentru că Dumnezeu le-a ales să vorbească prin ele când erau mulți alți bărbați. Mi-am uitat la atitudinea lui Iisus, care nu ține cont de bărbați și femei, învață și pe unii și pe alții, încurajează și laudă femeia care vine să învețe. Și să învețe. Și apoi ne-am uitat din nou la practica bisericii și anume de faptul că au existat femei cu autoritate și că ele sunt prezente, poate nu în același număr ca bărbații, poate din diferite motive, dar sunt prezente. Asta înseamnă lucru care eu nu înțeleg clar. Este că dacă vrem să respectăm intenția lui Dumnezeu, dacă vrem să respectăm practica pe care Dumnezeu o promovează, este clar că Dumnezeu a dat autoritate și bărbaților și femeilor în diferite situații și că ne cheamă să slujim în conformitate cu darurile lor, cu darurile pe care le pune. Dacă vreți, pot să spun mai mult. Asta înseamnă respect față de Dumnezeu. Înseamnă respect față de ceea ce El pune. Mie mi-ar plăcea, de când am fost prima dată în biserica din Pitești și am văzut ce meseriași sunt și ce succes au la fete ăștia care cântă la chitară. Mi-am luat chitară și am încercat să cânt și mi-am dat seama că fetele fug să fac asta și că mai bine nu fac asta. Mi-ar plăcut să fac asta, mi-ar plăcut să întregească, știi, să da, ar fi ajutat tare mult. Mi-ar fi plăcut, am lucrat într-o mișcare studențească și mi-ar fi plăcut să fiu mai sportiv, știi. Îmi dă bine, un bun meci de volei, tu să fii cel care ia bătaie sau nu te descurci atât de bine. Dar înțeleg că Dumnezeu ne-a creat unici și înțeleg că Dumnezeu a pus lucruri unice. Și ceva ce cred că fiecare din avem datoria este să onorăm ceea ce Dumnezeu a pus în noi și în alții. De asta, concluzia spre care ne îndreptăm și sperăm că data viitoare să mergem și mai mult în direcția asta este că că trebuie să onorăm ceea ce pune Dumnezeu și că slujirea nu este generată de un gen sau de altul, ci este generată de ceea ce Dumnezeu pune. Amin. Câteva anunțuri.